Toată suflarea să laude pe Domnul, lăudați pe Domnul din ceruri, lăudați-l pe El într-o cele înalte. Ție se cuvine cântare Dumnezeule. Lăudați-l pe El toți îngerii Lui, lăudați-l pe El toate puterile Lui. Ție se cuvine cântare Dumnezeule. Lăudați-l pre El într puterile Lui, lăudați-l pre El după mulțimea slavei Lui. Lăudăm, Hristoase, pătimirea Ta, cea mântuitoare, și slăvim învierea Ta. Lăudați-l pe El în glas de trâmbiță, lăudați-l pe El în psaltire și în alăută. Cel ce răstignire ai răbdat și moartea ai stricat și ai înviat din morți, împăcă viața noastră, Doamne, ca un singur atotputernic. Doamne, și mără lăudați-l pe El în strune și în organ. Cel ce iadul ai prădat și preom ai înviat cu învierea Ta, Hristoase, învrednicește-ne pe noi cu inimă curată, să Te lăudăm și să Te slăvim. Chimbare vine răsunătoare, lăudați-l pe El în chimbare de strigare, toată suflarea să lăude pe Domnul. Pogorârea Ta cea cu dumnezeiască cuvință, slăvind-o, Te lăudăm pe Tine, Hristoase, născutul Te-ai din Fecioară și nedespărțit ai fost de Tatăl, pătimit ai ca un om și de voie ai răbdat răstignire, înviat ai din mormânt, ca dintr-o cămară ieșit, ca să mântuiești lumea. Doamne, slavă Ție! Să învieze Dumnezeu și să se risipească vrăjmașii Lui și să fugă de la fața Lui cei ce-L urăsc pe dânsul. Păștile cele sfințite, astăzi nouă s-au arătat. Paștile cele noi și sfinte, Paștile cele de taină, Paștile cele prea cinstite, Paștile Hristos Izbăvitorul, Paștile cele fără prihană, Paștile cele mari, Paștile credincioșilor, Paștile care au deschis nouă ușile Raiului.
cele ce sfințesc pe toți credincioșii. Precum se stinge fumul să se stingă, precum se topește ceara de la fața focului. Veniți de la mormânt, femei bine vestitoare și zice Sionului, primește de la noi bunele vestiri de bucurie ale învierii lui Hristos. Veselește-te, saltă, și te bucură, Ierusalime, pe împăratul Hristos, văzându-l ca pe un mire, ieșind din mormânt. Așa să fie rățăcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar drepții să se veselească. Mironosițele femei foarte de dimineață sunt înaintea mormântului dătătorului de viață. Aflat au îngeri pe piatră șezând și acela grăind către dânsele așa zicea: de ce căutați pe cel viu printre morți? De ce plângeți pre cel nestricăcios? Ca și cum ar fi pentru stricăciune, mergând vestiți ucenicilor lui. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim pentru ea. Paștile cele frumoase, Paștile Domnului, Paștile cele prea cinstite, nouă ne-au răsărit. Paștile cu bucurie, unul pe altul să ne îmbrățișăm. O Paștile, izbăvirea de întristare, că astăzi din mormânt, ca dintr-o cămară strălucit Hristos, pe femei de bucurie le-a umplut zicând: vestiți apostolilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor.
Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte, călcând, și celor din morminte viață Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte, că